Stimați colegi, doamnă președinte, astăzi ne aflăm în fața unei decizii de maximă responsabilitate atât politică cât și morală. Nu discutăm doar despre o simplă procedură parlamentară, ci despre însăși temelia democrației românești, și anume dreptul cetățenilor de a-și alege președintele prin vot liber, corect și îngăduit. Vedem cum anularea alegerilor prezidențiale a generat în societate neîncredere, confuzie și un sentiment legitim de frustrare civică. O asemenea situație nu poate trece fără clarificări, fără o analiză riguroasă și mai ales fără asumarea răspunderii de către cei implicați. De aceea, propunerea de a constitui o comisie parlamentară de anchetă nu este un act partizan, politic, ci o datorie față de poporul român și față de principiile constituționale. Această comisie trebuie să stabilească adevărul, să explice cauzele și să identifice responsabilii. Trebuie să transmitem un mesaj ferm, că în România nicio instituție, nici în oficial și nicio decizie nu se află deasupra legii și a voinței poporului. Iar în măsura în care nu au existat abuzuri, erori sau complicități, ele trebuie cunoscute și corectate. Stimați colegi, vă chem să susținem această hotărâre nu doar ca reprezentanți al unor partide, ci ca reprezentanți ai cetățenilor. Ei ne-au trimis aici în Parlament. Nu avem voie să lăsăm umbrele neîncrederii și să planteze asupra procesului electoral. În joc este credibilitatea instituțiilor noastre și viitorul democrației românești. Așadar, cum spuneau și cei de la USR, de ce să nu susținem mai multe anchete? Această anchetă trebuie să aibă loc. Vă mulțumesc!